găsim la un nou episod. Asta e nevoie. Modul creative. Am făcut ceva aici. Stați puțin să dau mai încet sonorul. Adică mai bine. Așa. Vom face niște căsuțe. Așa. Plecați. Mai întâi trebuie să eliberez puțin loc. Că nu am prea mult. Din câte... Ce? Nu am prea mult loc. Din câte văd eu. Și sper să vă placă videoclipurile mele. Și m-am blocat. Doamne, m-am blocat. Dacă o să încep și o să poate să văd și tutoriale. Asta o să fac. Când fac ceva, o duc până la capăt. Adică nu știu de ce mai fac eu așa. De prost. Nu știu de ce mai fac așa. Adică nu voi face ca să prost, fac o femeie. Cumva mi-am baterie. În fine. Să termin căsuța în bag, adică trebuie să fac rapidos și nu mai fac. A venit căluțul, zombie. Am pus să se mă. Da, și mai bine zis bună dimineața, că la mă scuzați, dar mă sună un prieten. Mă scuzați. Am sună game. Și de aceea am luat Minecraft de pe App 3D, decât că l-am deinstalat, cât instalez aplicația ce numește Mobizen. Și oricum nu mai aveam ce să fac App 3D, că mi-am instalat. Dar de ce mă sun? Mă scuzați din nou. Dacă mă sună, rog să mă scuzați, dar... Așa. Niște găinuțe. Pe aici, pe acolo, pe acolo. Așa. Acum voi pune niște pig. Doamne, mega să nu mi se termină bateria. Are lăsat.
Adică mai bine zici bună dimineața. Da. Magăruș. Acum ce să fac? Asta ce? Nu știu. Asta. Ce am pus? Dacă să nu pun... Dacă să nu pun... Una de la una... La ăla. Ba da, ăla e. Eram sigur că ăla e. Așa. Ce să mai pun? Nu. Onde? Și stăm atât să ești episodul 2.